O nouă emisiune în care vorbim cu oamenii care lucrează la Asist, oamenii care sunt în diferite domenii și astăzi vorbim cu Ionela, care este pe HR. Spune-ne câte ceva despre tine, ce înseamnă să fii HR și detaliază-ne mai mult partea aceasta. Da. În primul rând, HR este prescurtarea de la reprezentant resurse umane. În principal, activitatea mea se concentrează pe procesele de recrutare și de selecție pentru joburi, internship-uri, stagii de practică. Pe urmă, imediat legat de această activitate, este activitatea de coordonare și de organizare a stagiilor de practică și de internship. Pe lângă asta, bineînțeles, sunt anumite procese specifice departamentului HR care vizează activități care implică membrii de echipă. Aici sunt destul de solicitante, iarăși. Cât de antrenantă este viața ta? Da, este o întrebare foarte bună. Să spunem că lucrurile se derulează cu un ritm atât de accelerat încât la o anumită etapă încerci să balancezi eforturile pe care le depui cu rezultatele pe care vrei să le obții și să te focusezi acolo unde sunt priorități. E clar că întâlnești foarte mulți oameni diferiți, la diferite puncte, să spunem așa, în viața lor și eventual în cariera lor. Care ar fi, să spun așa, sculptura candidatului ideal pentru IT? Îți imaginezi că aici lucrurile pot fi văzute diferit de către oameni diferiți în funcție de obiectivele și de ceea ce îi motivează. Însă sunt anumiți factori comuni pe care cred eu că sunt agreați de toată lumea. Și aici aș vrea să fac referire mai întâi la respectul de sine și la plăcerea de a avea un anumit job, de încrederea pe care o ai în tine și de mulțumirea față de nivelul de cunoștințe pe care îl ai. Însă, atenție, aici nu mă refer la autosuficiență, ci în același timp întotdeauna trebuie să urmărim anumite etape de creștere pe parcursul carierei. Pe de altă parte, este important și felul în care te văd oamenii. Adică, în momentul în care lucrezi într-o echipă, oamenii de succes, de regulă, sunt cei care au câștigat respectul echipei, care au o anumită importanță în un anumit rol în echipă. Sunt oameni care colaborează foarte bine și nu neapărat că, adică se gândesc și la cariera lor, dar în același timp și la mediul în care lucrează. E clar că, având o dinamică atât de mare partea IT, înseamnă că duce la o dinamică destul de mare în ceea ce înseamnă personalul. Adică, în permanență sunteți interesați de oameni care doresc să-și dezvolte cariera în această linie și atunci, vrând nevrând, ajungeți să interacționați foarte, foarte mult cu tinerii. Mai exact, despre ce este vorba? Pentru a identifica noi colegi, una din variantele foarte bune și cu rezultate foarte bune sunt stagiile de practică și cele de internship pe care le organizăm în colaborare cu Universitatea Ștefan cel Mare. De exemplu, în 2018 am organizat în total atât stagii de practică cât și de internship, undeva pe la 72 de stagii
cu precizarea faptului că noi organizăm aceste stagii pentru a identifica noi colegi și, așa ca insight, din numărul de 72 de internship-uri și stagii de practică, 2/3 s-au concretizat în mărirea echipei Assist. Urmăresc și eu pagina voastră de Facebook, acolo aveți o dinamică. Într-adevăr, acolo e mijlocul cel mai facil prin care cineva poate consulta stagiile de practică pe care le organizăm și, de asemenea, pe cele de internship. Deci, practic, este cartea noastră de vizită. Paginile de social media sunt întotdeauna menținute la curent și sunt cea mai bună sursă de informare. Pe lângă asta, întotdeauna cei interesați se pot adresa pe site-ul nostru, fie la una din adresele de contact, fie prin aplicarea la secțiunile de internship. Cui se adresează stagiile acestea de practică, de internship? Ai spus un număr de 72. Care e profilul? De regulă, marea parte a candidaților sunt persoanele care urmează cursurile de licență sau de masterat. Pe de altă parte, aș dori să precizez faptul că la Assist avem și colegi de la Facultatea de Silvicultură și colegi de la Facultatea de Limbă și Literatură Română, de asemenea studenți de la Facultatea de Științe Economice și Administrație Publică, specializarea informatică economică și de la alte specializări. Deci nu doar de la inginerie electrică și știința calculatoarelor, cum să zicem așa, ne-am fi așteptat. Vorbim și despre practică, vorbim și despre internship. În mintea unei persoane, să zic așa, nu tocmai avizate, poate însemna ceva asemănător și totuși este o diferență. Exact. Ambele programe sunt dedicate studenților, în mare parte, și masteranzilor, însă diferența dintre cele două constă în timpul de desfășurare, mai exact la stagiile de practică. Acestea se desfășoară pe o perioadă de 2 sau 3 săptămâni, pe când stagiile de internship au o perioadă mai lungă, de o lună până la 2 luni jumătate, în funcție de dificultatea limbajului și de viteza de adaptare a studentului sau elevului respectiv. Adică la internship intră mai tare în... Într-adevăr, internship-ul beneficiază și de un mentorship mai bun. Adică există un singur mentor care este dedicat unei singure persoane. Care ar fi pașii care ar trebui să-i parcurgă o persoană atunci când dorește să ajungă în punctul în care să se angajeze, de exemplu la Assist? Ca să o luăm de la început, ar trebui să acorde o mare importanță pregătirii teoretice, pentru că de multe ori detaliile fac diferența și în momentul în care studenții se vor confrunta cu anumite bug-uri, le spunem noi, le va fi mult mai ușor să se ducă la sursa problemei. Pe de altă parte, aceste cunoștințe, dacă nu sunt puse în practică, sunt uitate. Recomandăm studenților să aibă multă curiozitate în ceea ce privește un limbaj anume pe care și-l aleg, să încerce să lucreze prin proiecte personale. De asemenea, proiectele de la facultate sunt iarăși un ajutor în acest sens. Sunt sigur că studenții sunt foarte interesați de cum funcționează partea de internship, adică care sunt etapele, ce se întâmplă, care e momentul în care ei își depun candidaturile, cum se întâmplă lucrul acesta, mai departe cum decurg interviurile. Cum spuneam mai devreme, internship-urile diferă de stagiile de practică, inclusiv prin momentul în care ei aplică pentru acest program. De regulă, pentru internship-uri se poate aplica în orice perioadă a anului, un lucru foarte important, iar modalitatea de aplicare este una foarte la îndemână și de oriunde, prin site-ul oficial. Adică ei trebuie să acceseze site-ul assist-software.net, să intre la secțiunea cariere și apoi la secțiunea internship-uri, unde își vor introduce datele personale, CV-ul. Este recomandat să adauge
de asemenea și o scrisoare de intenție în care să motiveze opțiunea lor pentru internship. De asemenea, este foarte important să detalieze unele din proiecte. De ce sunt importante aceste detalii? Pentru că în momentul pregătirii de dinainte de interviu, în momentul în care sunt analizate toate aceste informații, practic, deja startul de la interviu va fi unul mult mai bun în momentul în care informațiile sunt complete și atunci ne putem concentra pe limbajele pe care le preferă studentul, îi putem face recomandări, îi putem da sfaturi, deci putem nișa discuția pe direcția în care să fie foarte utilă studentului. Cum decurge un interviu? Poate multă lume își imaginează că este nu știu, o chestiune foarte solicitantă sau foarte ciudată, însă de regulă pornim de la CV-ul persoanei respective, de la pasiunile lui, activitățile pe care le-a avut, dacă a avut sau nu proiecte. De asemenea, activitățile din timpul liber sunt iarăși de interes pentru că vrem să cunoaștem persoana cât mai bine. Pe final, sigur, cam toată lumea care urmărește acest interviu ar fi interesată de ce ai recomanda, luând în calcul atâtea interviuri care le-ai avut, atâtea persoane cu care te-ai întâlnit, diversitatea de informații, să zic așa, ce ai ajuns să o acumulezi, care ar fi sfaturile cele mai bune care ai putea să le dai studenților care își doresc o carieră în zona IT? Cred că, în primul rând, cel mai important este să se focuseze pe obiectivul final. Prin obiectiv final, referindu-mă la dezvoltarea lui ca și persoană în acest domeniu. Practic, pentru toată lumea, începutul este unul foarte dificil. Au un teren minat în față, nu știu la ce să se aștepte, sunt foarte multe necunoscute care intră în ecuație. Toată lumea trebuie să treacă prin această etapă, adică nu se pot sări etape. Pot doar să amâne startul în această direcție. Pe urmă, ar mai fi un aspect și anume factorul timp cu care ne confruntăm cu toții. De regulă, mulți dintre noi au obișnuința să amâne lucrurile. Spuneam de factorul timp, care este foarte important și vis-a-vis de asta aș dori să amintesc o mică povestioară. Undeva în Munții Apuseni exista o bătrână de aproximativ 100 de ani și într-una din seri îi bate cineva la ușă. Bătrâna răspunde politicos și află că o căuta moartea. Și moartea îi spune: ești pregătită să vii cu mine pentru că sunt aici ca să te iau, să închei socotele pe pământ și să le vedem de drum. La care bătrâna, foarte revoltată, îi spune că nu se poate acum, că are multe treburi, trebuie să-și anunțe copiii, să mai aibă treburi prin gospodărie, mă rog, să-și pună lucrurile la punct. Și încep să negocieze. Bătrâna îi propune să o mai lase un an. După care îi propune, neajungând la un consens, ajung la o perioadă mai scurtă și apoi la o lună și așa se ceartă și negociază până se face dimineața. Când, într-un final, ajung la o concluzie. O mai lasă până mâine. Și atunci, bătrâna, care era mai trecută prin experiența vieții, scrie acest pact pe o tabliță de lemn. Te mai las până mâine, semnat bătrâna, semnat moartea. Totul bine, moartea pleacă, revine a doua zi. Și la fel, am venit să te iau, gata, s-a terminat, hai să mergem. La care bătrâna îi spune: păi cum, dar care ne-a fost înțelegerea? Nu ai spus că mă lași până mâine? Și arată tablița scrisă cu semnăturile amândurora
la care, bineînțeles, care scrie că te mai las până mâine. Și atunci, așa a reușit bătrâna să păcălească moartea, făcând o paralelă, amânând lucrurile pe mâine, de fapt le amânăm pentru totdeauna. De aceea e foarte important să începem cu pași mici, în toate acțiunile pe care le avem, să avem un plan pe care să-l urmăm și în pași mici să respectăm ceea ce ne-am propus. Mi-a făcut plăcere, mulțumesc mult pentru toate informațiile astea și sunt sigur că cei care le-au urmărit vor avea doar de câștigat. Sper și eu la fel, să analizeze în detaliu micile indicații pe care le-am oferit. De altfel, ele au un substrat mult mai profund, însă timpul ne limitează și atunci îi așteptăm să intrăm în discuții la următoarele evenimente.